nu știm cine suntem și nici nu o să știm. Suntem o mare taină. Căutăm un răspuns cu emisfera stângă la o întrebare care este pusă de inima omului, de adâncul omului. Această nevoie de a fi. Da. Și este de a mă simți că sunt în identitatea mea și nu de a-mi defini identitatea. Și va veni vremea când fiecare va ști cine este, pentru că chiar va fi cel ce este. Cine este. Deocamdată nu avem răspuns pentru că noi nu suntem. Numai Dumnezeu este cel ce este. Eu sunt cea care voi deveni. Deci sunt o realitate în devenire. Aici este în același timp și o taină abordabilă. Adică eu sunt cea care m-am născut în 44 în Comuna Vâlcelele. Eu sunt cea din clasa 1, eu sunt cea din clasa 7, eu sunt cea din anul 1, eu sunt cea de acum 10 ani, eu sunt cea din clipa aceasta. Deci eu sunt acest cineva care zice eu sunt. Nici o legătură aproape nu mai este, nici fizică, nici chimică, nimic n-a mai rămas din mine, cea care eram la 6 luni. Și totuși, în mine există o permanență care face ca eu să spun despre mine eu sunt. Cam aceasta ar fi, să zicem, firul de care ne putem agăța în a ne accepta ca taină. Și mai multe decât atât vom afla acum când pun întrebarea, eu cine sunt? O pun cuiva, cine sunt eu pentru tine? Deci pot să dau o mulțime pot spun câți ani am și așa mai departe, dar nu știu ce înseamnă pentru tine asta, cine sunt eu pentru tine. Și aici vom afla că noi suntem cineva pentru altcineva. Și dacă suntem atât de nefericiți și dacă suntem atât de bulversați, este pentru că noi nu suntem pentru altul, ci pentru noi. Eu sunt pentru mine însumi. Eu sunt eu și se creează această structură psihologică în noi care se dă drept mine. Da? Și de care eu sunt plină, dar sunt plină ca de un cancer, ca de ceva. Și atunci eu ce voi face? Te voi împinge ca să fiu eu. Am nevoie de tine numai dacă mă confirm pe mine. Ori, ca să fiu eu, să mă apropie de nevoie, este să-l aud pe cel ce îmi spune tu și care îmi zice, leapă-te de tine. De acest tine care e făcut din niște straturi. Specialiștii despre sufletul omenesc astăzi, psihologii, psihoterapeuții spun lucruri atât de deștepte, mai că și adevărate despre om. Unul care spune că la suprafață avem un eu protector, ca să acoperim eu rănit. Eu autentic ar fi undeva în adâncuri, pe acolo pe adânc, unde e nimicul care vrea să mă înghită. Ori vine Mântuitorul și se te lepede de tine, adică leapă-te de toate protecțiile astea pe care le-ai făcut, rămâi vulnerabil, așa este crucea, și apoi vii după mine și eu te înființez pe tine. Eu te aduc la statutul și la dimensiunea de persoană. Pentru că omul are această dimensiune de subiect, de cine, dar este ca o întrebare, ca o posibilitate, și el poate să se determine și să se aibă tendința să se definească rupându-se de cel și alunecând spre starea de individ al meu pentru mine și mă definez prin statut, funcție, roluri, ce am, ce fac, așa? Sau în partea cealaltă către a fi persoană, unde sunt numai pentru că sunt în relație cu tine, sunt pentru tine, sunt cu tine, împreună cu tine și nu împotriva ta. Și atunci gândiți cum arată viața omului trăită pentru celălalt. Asta e lucru bun. Pentru că așa ne-a făcut Dumnezeu. Da? Ne-a făcut cineva, ne-a făcut stăpâni peste tot pământul, ne-a zis să ne mulțim și să umplem pământul. Da? Cu ce? Cu sclavi. Aceasta este darul lui Dumnezeu și misiunea noastră în lume. Doar că le împlinim prost. Asta e tot. Deci în loc să vreau să fiu stăpânul lumii, eu mă las stăpânit de lume și alerg după ce-mi dă lumea. Și primul pas ca să mă vindec este să devin stăpân pe puținul care mi-aparține deocamdată. Deci deocamdată mie mi-aparține trupul meu. Da. Da? Și când învăț să fiu stăpân peste trupul meu, când îi dau, ce îi dau, cum îi dau, așa. Apoi peste sufletul meu, dorințele mele, poftele mele, iuțimile mele, dacă le administrez pe astea bine, cu ajutorul lui Dumnezeu, că altfel nu pot, Dumnezeu zicea,
Bine, peste puțin ai fost credincios, peste multe te voi pune. Și de aici încolo începe bucuria. Deci în clipa în care ai învățat să stăpânești pornirile astea care te hărțuiesc în toate felurile și apoi stai de vorbă cu sufletul tău. Ce dorești tu sufletul? Deci avem nevoie să ascultăm vocea asta adâncă și să întrebăm pe Dumnezeu, Doamne, cum îmi împlinesc eu nevoia să fiu recunoscut? Cum împlinesc eu această nevoie? Ca să nu mă duc pe căi lăturalnice care sunt fundături și sunt caricaturi mai de împlinire, nu? Dar să nu ne amputăm sufletul. Deci să nu ne închipuim că te duce la biserică și te duce la Dumnezeu, îți scoate organele poftitoare, îți ia dorințele și nu, ci pe toate le orientează corect către sursa, către izvorul adevărat. Nu? Nu te mai lasă să lipă apă murdară dintr-o baltă, ci te duce la izvor. Mai ca să putem să ne ascultăm pe noi, nu ajungem la vocea interioară, ci la tăcerea interioară. Dumnezeu ne vorbește în tăcere. Sufletul nostru îi vorbește lui Dumnezeu în tăcere. Ca să putem să ajungem la noi înșine, trebuie să ajungem la nucleul de tăcere. Semnificația este în acel câmp de tăcere care nu e nimic. Tăcerea mai este decât vorbirea. Că putem vorbi în deșert, putem vorbi ca să treacă vremea, dar nu putem să tăcem fără sens. În tăcere este un sens care ne scapă. Deci avem nevoie să trecem de frica aceea îngrozitoare, pentru că din clipa în care intrăm înăuntru nostru, ne întâmpină o frică. O frică, o senzație de gol, de hărmălaie, și atunci e mai bine hărmălaia de la televizor și de la așa, dăm drumul colo-colo și scăpăm de întâlnirea spăimoasă cu noi înșine, așa cum suntem. Ei, asta este semnul că noi nu mai suntem în stare să dorim sănătate. Ia gândiți-o, dacă te duci la un medic și afli că ai o boală, ce faci? Începi un tratament, dorești să te vindeci. În loc să negi, nu am nicio problemă și să mori fără... Așa și aici. Sunteți plin de hărmălaie, plin de voci și așa. Mă duc la doctorul sufletului meu să mă vindece. Și puterea pe care o primesc prin harul de la biserică, prin Sfintele Taine, mă ajută să străbat vămile astea ale văzduhului din interiorul meu și să ajung la tăcere. Și dacă omul ar tăcea în fața lui Dumnezeu un sfert de oră din 24 de ore, viața lui ar fi cu totul.